Stimați cetățeni, stimați mai bine zis procurori și judecători, nimic nu-i veșnic. Și veți purta răspundere dacă nu azi mâine, dacă nu mâine poi mâine pentru aceste fără de legi, pentru faptul că nu vă conformați prevederilor Constituției care scrie că Republica Moldova este un stat de drept și democratic și cea mai mare valoare este libertatea, drepturile și libertățile fundamentale ale omului, nestingherit legate de valorile democratice.